Se investește în sănătate în județul Mehedinți. Președintele Consiliului Județean Mehedinți, Aladin Georgescu, a pus pe primul plan sănătatea mehedințenilor. Astfel, în prezent, se derulează investiții în infrastructura de sănătate în valoare de 200 de milioane de lei, fonduri europene și din bugetul județului. În ultimii ani, Consiliul Județean Mehedinți, instituție condusă de Aladin Georgescu, a reușit să atragă investiții importante pentru spitalele din județul nostru. Președintele Consiliului Județean Mehedinți, Aladin Georgescu, acordă o atenție deosebită domeniului sănătății. Astfel se desfășoară lucrări de reabilitare, dotare și modernizare în cadrul tuturor spitalelor de pe raza județului, pentru ca mehedințenii să aibă parte de servicii rapide și de calitate superioară. Consiliul Județean Mehedinți derulează investiții în valoare de 200 de milioane de lei, fonduri europene și din bugetul județului la Spitalul Județean de Urgență din Drobeta-Turnul Severin, Unitatea Centrală, UPU și Ambulatoriu, secțiile TBC și Psihiatrie și secția externă de la Vânju Mare. Prin extinderea ambulatoriului cu un nou corp de clădire în vecinătatea celui renovat recent și unde s-a amenajat noua secție pentru bolnavii COVID-19, se va asigura un confort sporit atât pentru pacienți cât și pentru medici. Heliportul va plasa Spitalul Severinean în topul unităților medicale din România, deoarece în țară sunt foarte puține piste de aterizare pentru elicopterele medicale. La Vânju Mare, Consiliul Județean Mehedinți derulează investiția pentru reabilitarea, modernizarea și extinderea fostei clădiri a Spitalului Orășenesc. În urma acestor demersuri, obiectivul principal este acela de a redeschide unitatea medicală pentru a deservi populația din sudul județului. Pentru această investiție, Consiliul Județean Mehedinți a primit o sumă importantă de la Ministrul Sănătății, Alexandru Rafila. Criza sanitară creată de coronavirus a arătat necesitatea și importanța investițiilor în infrastructura de sănătate. Astfel, obiectivele proiectate pentru unitățile medicale din județul Mehedinți sunt mai mult decât oportune. Șeful Consiliului Județean Mehedinți, Aladin Georgescu, a reușit să atragă 10 de proiecte și sute de milioane de euro pentru modernizarea a două puncte cheie în viețile oamenilor, infrastructura rutieră și cea de sănătate. Aceste investiții continuă, județul Mehedinți fiind un șantier în lucru.